Subiectul 1, exercițiul 1. În acest exercițiu trebuie să verificăm o egalitate, respectiv trebuie să arătăm că radical din 5 plus 1 totul la pătrat plus radical din 5 minus 1 totul la pătrat este egal cu 12. Vom demonstra această egalitate pornind de la membrul stâng. Vom efectua calculele ce apar în acest membru și vom verifica dacă rezultatul este 12. Așadar, membrul stâng este radical din 5 plus 1 totul la pătrat, mai scriem o dată acest prim membru, plus radical din 5 minus 1 totul la pătrat, care este egal mai departe. Aici vom aplica, desigur, binomul la pătrat, binomul sumă la pătrat și binomul diferență la pătrat, obținem radical din 5 la pătrat plus 2ab, adică 2 radical din 5 ori 1 plus 1 la pătrat, deci 1 plus radical din 5 la pătrat minus 2 radical din 5 ori 1, desigur, plus 1. Egal în continuare, observăm că 2 radical din 5 cu minus 2 radical din 5 se reduc, radical din 5 la pătrat este 5, plus 1, plus din nou 5, plus 1, egal cu, desigur, 12. În felul acesta am verificat egalitatea. Acest exercițiu se recunoaște fiind foarte simplu pentru elevii ce promovează clasele de Mate Info. Ne permitem să prezentăm și o altă rezolvare, pornind tot de la membrul stâng, și anume, iată, radical din 5 plus 1 totul la pătrat plus radical din 5 minus 1 totul la pătrat este egal în continuare. Și acum dorim să prezentăm o formulă binecunoscută, exprimarea sumei de pătrate a pătrat plus b pătrat în funcție de un binom la pătrat, a plus b totul la pătrat minus, desigur, 2ab. Iată, am pus în evidență în felul acesta și o nouă formă de rezolvare a acestui exercițiu. Noi avem a pătrat plus b pătrat prin cele două paranteze adunate fiecare la pătrat. Avem radical din 5 plus 1 la pătrat plus radical din 5 minus 1 la pătrat, care reprezintă radical din 5 plus 1 plus radical din 5 minus 1, adică a plus b totul la pătrat, din care scădem de două ori produsul, minus de două ori radical din 5 plus 1 și radical din 5 minus 1, care este b-ul, pe lângă radical din 5 minus 1. Egal în continuare, în prima paranteză efectuăm reducerea, desigur, 1 minus 1 este 0, radical din 5 plus radical din 5 este 2 radical din 5 totul la pătrat minus 2 ori, aici avem radical din 5 plus 1 pe lângă radical din 5 minus 1, produsul sumei prin diferență, obținem diferența de pătrate, radical din 5 la pătrat minus 1 la pătrat, deci minus 1, egal în continuare, 2 radical din 5 la pătrat este 4 ori 5, minus 2 ori radical din 5 la pătrat este 5, minus 1, 4. Egal în continuare, 20 minus 8, adică este egal cu 12 și am obținut, desigur, același rezultat, adică numărul pe care îl avem în membrul drept al egalității. Într-o formă sau alta, această egalitate, evident, este adevărată.